Ei, salut, bine v-am găsit la primul episod de Roblox pe acest canal. Scuzați-mă că n-am mai postat de săptămână, dar mi-am pierdut canalul. Ok. Astăzi jucăm Roblox Parkour. Yay, am terminat primul nivel. Ok, nu uitați de butonul de like și de subscribe. Ok. Nu. Așa. Nu băgați în seama chestia aia care tot nu apare pe ecran și care astea mă omoară. Ok. Astăzi alături de mine este Emanuel Ilăcă. 61 de abonați, da. Bă, nu uitați să vă abonați la canalul meu, căutați Emanuel Ilăcă și o față de pisicuță. E mult așa, e bun. Da, care are niște ochelari și... O țigară. Bă, da, nu să stai la Minecraft, să putem juca și noi împreună. Nu. Să facem și un episod cu Minecraft. Și pe canalul meu spune. Da. Eu i-am dat contul înapoi, că era la mine, fiindcă și au avut niște probleme tehnice la vechiului telefon. La... Și s-au băgat la antighe spălătura. Da, a făcut o baie. De ce e mare? E 50 de bani. Da. Ma, ce era să mor, nu uita... Oricum mă, ca de obicei. Da. Eu bă, mai bine joci pe calculator. Pe Roblox. Scuză-mă, dar... Îți mereu după PS. Da. What the fuck? Da. Dar pune-mă să vedem dacă se intra mai greu, pune pe pauză. Ok, nu. Da, bine. Haide. Eu a fost bordea și... Ok. El joacă Minecraft. Chestia e obsedat de Minecraft. Nu sunt obsedat, mai ești obsedat, eu pe stand-up. Da, e obsedat de stand-up. Nu, bă, știi, tu ești obsedat de Roblox. Ba nu. Da, păi de Multicraft. Este singurul episod de pe canal de Roblox. Uite, dar pe alt canal. Pe alt canal am doar un episod. Păi unul, da, că e video de două au făcut. Ce nu, bă. Dar ce faci cu granit? Cu granitul? Da. Nu știu. A murit. Nu, ca de obicei. Că nu știu juca la hobby. La obi. De fapt parcurs. Nu e o să zice așa, se zice obi. În fine. Ce faci cu granitul? Că eu tot nu înțeleg. Nu știu. Păi da, să vede că nu ești jucător de Minecraft. Da, mă joc Minecraft pe laptop. Și ce faci cu granitul? Că de joci de ani întregi. Încă nu știu. Ești jucat? Casă! Din casă îmi fac granit. Din casă îmi fac granit. Din granit îmi fac casă. Ok? Poc. Nu sunt Multicraft. Dacă sunteți noi pe acest canal de YouTube și am văzut că am făcut 18 abonați, mai avem nevoie de 2 abonați ca să facem 20! Și a murit. Nu la Roblox ca tine. Nu-s chiar așa de noob, a murit doar de 2 ori. Dar acum ai început și tu jocul și ai skin de noob. Vrei să-ți fac un skin de pro? Nu, îmi place skin-ul ăsta. E noob. Ok. Mai vrei la școală? Da. Bă, zici că-ți blestema la chestia aia. Hai că ești noob. Și nu m-ai ascultat. Nu-s noob. Nu, că ești pe slab. Nu-l băgați în seamă, băieți. Deci că fac intenționat, nu? Da, că ești nesimțit. Și în cauza ta mor. De obicei. Revin imediat. Am revenit. Dacă nu fac chestia asta acum, îl bat pe Emi. Deci îl bat. Și știți care e numele adevărat al Emi? Emanuel? Nu, Emiluț. Nu, băi, Emanuel, e foi. Da, ok. Nu-l băgați în seama, este secret de mare YouTuber. Eu sunt mai mult. Ai canal de mai mult timp.
Da, nu, e 2 luni. E de mai mult timp ca și a Da, meu. dar și Antonio Pro, nu știu dacă se văd canalul lui în descriere, nu mai postez acum. Dar el are canalul de 6 luni și numai 22 abonați, 26. Ca o promovare de-a mea au făcut mai mulți. Și l-am de 2 luni. Ok. Nu, ce zici acum de faza asta? Nu pot să... Eu mă mulțumesc și cu cei 18 dacă facem 20 de abonați. Super fericit. Ingrid, ai zis că faci live-uri. Da, pot să fac live-uri, dar la 20, Aplicație bună, La- aplicație bună. la 20 de abonați fac live. 60, Ok? La 20 de abonați fac live. Primul live. cum e pe YouTube, bunicușor? E greu? Nu, e fain. Îmi place. E greu, oricum. Îmi place să fiu alături de prietenii mei. Cei buni. Da, care dau like. Care dau like. Poftim? Deci, băi, de n-aș fi eu sau încă unul care nu e pe canalul tău sau Nicolae Samurai. Ce-i cu el? E Nicolae Samurai. Da. Mai țiți minte episoadele alea cu Nicolas? Acum este Nicolae Samurai. De Nicolas este Nicolae Samurai. Cel mai bun YouTuber ever. Da. Da. Cel mai TikTok cu blestemăt. Păi, Ok. e bun la TikTok copilul. Da, este obsedat de TikTok. Ai ferit. Da, mă pot să-mi fac cărbune. Ok. Uite-vă mai ca și revenim. De ce mă, tu și tu faci episod? Nu mă diță-l. E 50 de stele. Ok. Ok, ok. Ok, porc. Ok. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne revedem data viitoare, papa. Să mă ca de obicei. Să nu mor eu dacă nu e cel mai greu. E obiu. Nu, chestia asta. Eu. Adică tu, că ești cerșetor. Eu. Da. Și am zis, bă, adu nu știu câți abonați, un abonat și să-mi link în descriere la un live. Dacă mai duci mai mulți abonați, Nu mai am nevoie. păi de exemplu. Nu mai am Hai nevoie să de spun- promovări. Dar hai că să fac un exemplu. Acum. Păi, dar în ultima când mă duc pe afară, mi se face noapte. What the fuck? Vrei să spun eu de ce? Că stau foarte mult în mine. Da. Ok. Stau o jumătate de oră și pe asta am să fac o oră. Da. O să ne chinuim la acest minunat obi 10 ani. Adică hai Eu că cred da, că- e minunat. Cred că e cel mai greu obi. Obile. Yay! Mai am 10.000 de metri. Abonat. Da, tu nu și juca, păi, și cum se joacă pe obi-uri. Pe PC se joacă pe obi-uri. Ok. Dacă nu ești tu așa. Dai mie până ce-mi cumpăr PC. Mai am un pic. Mai am câteva luni. 6 luni. Ba nu. Nu, 20. Ba nu. O lună. 2. Atâta e de mult, că mai ai 2 luni și-ți cumperi pe câți. Pe câți. Păi da, dar până ce vin bani de la primărie. Ce bani la primărie? Păi am depus un dosar în care mi dă 500 de lei pentru tabletă și eu acum mai am încă 500 de lei, cu 1000 de lei, mi-au ceva mai bunicele. Eu îmi pun aici fără în casă. Mamă, imediat l-am terminat. Da, bă. Parcurul obiu primul ceva nivel. Un nivel. Că nivel e greu. E foarte frumos. Așa el își bate joc de mine. De obicei. Ca de obicei ieși afară din curtea mea. Bă, dar trandafirii te omoară. Numai ce îți fac o gaură în tine. Numai cactusii se omoară. De pe un Bă, dar eu... Cum să fac? O să Ok. Ăștia-s niște tâmpiți. Giungi. Ok.
Hai! E simplu de aici. Mă duc în mine sau ce? Uite, să te uiți la episod să vezi cum am făcut parcurul după. Deci să vezi cum îl Ce fac. idiot. Era să mă încă o dată, ca de obicei. Ok, el ca de obicei moare. De Minecraft e și mai pro. De nab. Eu duc De nabăceui. la gheții. Ok, deci, uitați-vă. Zici la faci de este. Ok, e abonat la mine, e abonat la mine. Știe, e videoclipurile tale. Da. Se vede. Ok. Da. Da, mult mai am din hobby. Cred că fac de episod 20 de minute. Mă dau Cu tot hobby-ul. o dată, mă, că n-am fost, mă. Okay. Și Minecraft, și pe Minecraft, dacă faci, cum ai făcut cu episodul ăla, știi? Ai văzut câte vizionări ai avut. Așa. Și ai făcut mai multe vizionări acolo, decât, și dacă faci Uite-te. Minecraft cu Emanuelin, că și cât o să ai mai multe vizionări, vezi, poți să zic că și Da. mei. Poți să faci mai multe vizionări, fiindcă dacă faci colaborare cum faci X, să-i dă, bine, să-i dă, îi more canalul. Asta nu contează. Vrei să spun ceva? Vrei să spun? Cărbune! Dacă te uiți la episodul meu, după ăla la canal de Roblox, să te uiți de câte vizionări am. 5. Ba nu, mai multe. 2. Ba nu, mai multe. Deci îți bagi joc de plăcere în momentul ăsta. Da, eu care la contul. Tu te mor, mă. Curci! Și tu te curci singur. Ok. Da. Am făcut tot în acop din Iron. Foarte șmecher. Sunt top. Ok. Ok. Da. Abia sugerați nu vă mai abonați la Emanuelin, că zici că e descrierați. Bă, dacă cărbune Ok. Bă, n-ai văzut ce am zis în videoclip? Că din nou vă abonați la cum se cheamă? Hack 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hack 20. Hack 12. 13 am zis. Că tu și că nu te recupera canalul ăla deștept. No, dar ce ciudat hobby. Dar tu te-ai bucurat când ți-am recuperat canalul României. Da. Că să încep de la 8 abonați. Nu vreau. Deci știu care e acum, ăla e bun. Cam ticat în 2 și în al 3-lea e bun. Așa fac eu. Dau cu ăla, bă, la portocala aia, cine mi-a furat banan. Banana. Iron! Am crezut că e gold. Wow, nu vine să cel mai deștept în mine. Mamă! Da. La sfârșitul hobby-ului, la sfârșitul ăsta i-am căzut. Bă, ce deșteaptă! Cum zici tu? Foarte deștept. Păi, dar unde e, bă, dar cum poți să afli gold? Eu nu înțeleg. Nu știu. Cum nu știu, bă, că tu ești de ani întregi Minecraft. Și? Și ce? Un joc de 2 ani. No, și tot nu știu cum să afli gold. Gold? Gold. Păi du-te jos. La sfârșitul... Enzeule, să văd. Ori ajung în lavă. Nu știu. Ba, ajungi în lavă. Ia, încă cărbune. Spune, nu de Îți cărbune. trebuie gold? Nu, eu am găsit gold într-o mină pe răsătă, care te duc acum. Dacă intri pe serverul meu, te duc în mină. N-am nevoie. Da, am perit eu acolo oricum. Și acolo sunt itemele tale? Da, tot. Păi dacă ești Bă, e mă rog de 2 luni, nu am Minecraft. Nu. Care grea. Cel mai noob din lumii la 1. Bă, dacă vrei să știi doar de el joc. Ești cel mai tâmpit copil de pe lume. Cel mai bun, cred că mă recuperă contul. Bă, nu. Și cel mai bun și cel mai rău. Ești și cel mai tâmpit și nesimțit și mâncat. Da, bă, hai intrăm, că ți-am instalat și Minecraft-ul. Ok. Bă, dacă faci colaborare... Cam atât a fi și cu acest minunat episod. I-am fost Hack 12 și ne vedem data viitoare. Pa, pa!